Gata. Vai cât țin să-mi bag pula. Nu s-o lovit de nimic? Nu, mai au câte au rămas. Acolo. Aule, trebuie luat și pe jos. Dar unde e? Ia, uite, unde e? Andrei, poză măcar să ai de cât de cât. Că nu se vede. Nu mai este, du-te un pic mai încolo, vezi, mai este ceva sus. Un pic, Ia, că au luat o direcția bună. de-aia nu le-am lăsat jos. Încă nu să stai să vedem. Încă nu ia nici să tu ia încolo, ia Nu mai să-l așa e? Ucidem. Nu, uite, ia ouăle, tot ce ou ia afară. Pe cum le-ai? Cu mâna. Da, nu mai are. N-ai ceva.